Ce frumusețe. Interesant. If blood will flow, my flesh is still our one. Change in a bottle of ransom. Tomorrow's rain, we wash the stains away. But something in your mind will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument that nothing comes from violence and nothing ever could. For all that's born beneath an angry star, lest we forget how fragile we are. Come on. On and on, the rain will fall, like tears from the start, like tears from the start. On and on, the rain will fall, like tears from the start, like tears from the start. On and on, the rain will stay. How fragile we are, how fragile we are, how fragile we are, how fragile we are. Bravo, Anuț! Ce emoție are, mă, de fiecare zi să plângă, deci e ceva... Și are o problemă pe care am avut-o și eu, până nu de mult. Care? Mi se usucă gâtul și vine să înghită într-una, de la emoții. Eu pățeam asta când eram mică, în timpul versului. Adică, foaie verde, mă, la cine? Da, mă, mi se întâmplă și eu. Da. Ce-o fi, Doamne? Many rivers to cross, but I can't seem to find my way over. Wondering I am lost, but I've traveled alone the white cliffs of Dover. But my loneliness won't leave me alone. Hey, it's such a drag to be on your phone. Hey, oh, my baby left me and she didn't say why. Oh, so I guess I'll have to cry. Speriat un pic. Nu aștepta, vezi? Nici noi. Foarte implicat a fost. Da, da? Da, e monstru, băiatul e ceva puternic. A avut un pic de scăpări la urmă. E și el om. Păi da, mă, bravo. Normal. Oh! Yeah. Ce-mi place piesa asta! Say your prayers, little one. Don't forget my son to include everyone. I'll tuck you in warm within, keep you free from sin till the Sandman he comes. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Exhale light and tonight. My
Ionuț, Alexander și Ioana. Mamă, ce moment! Bravo, Tudor Chirilă, bravo, ai tăi concurenți. Va fi foarte greu de ales, dar înainte de toate vor vorbi primul și prima doamnă. Vă rog. Knockout-ul ăsta mi se pare că a fost cumva organizat, deși sunt convinsă că nu asta a fost ideea, ca să existe o creștere. A fost Ionuț, cu un moment frumos, după care a venit Alexander și ne-a dat câteva palme, iar momentul tău mi s-a părut cu cel mai mare impact pentru sufletul meu. Să înțeleg că tu așa ai alege. Da, dar am zis din prima exact ce am gândit. Toți trei foarte mișto. Foarte mișto knockout-ul ăsta. M-am bucurat foarte tare de el. Dar așa a fost ierarhia. Așa... Iar gusturile nu se discută. Nu, nu, sub nicio formă. Ia să vedem ce gusturi are primul domn. Piesa mea favorită din cele trei e Fragile. Mi-a plăcut mult interpretarea ta, Ionuț. Vocea României te-a ajutat să treci peste niște piedici pe care le-ai avut până acum. Piesa Fragile este și piesa mea preferată, dar cred că pentru etapa următoare mai pregătit este Alexander. Pe de altă parte, Ioana a făcut ceva impresionant pe piesa ei și se vede o mare evoluție, așa că nu știu dacă aș putea să fac neapărat o sugestie. Mai ales că eu sunt foarte atașată de Ionuț, că a fost în echipa mea și îmi place foarte mult cum cântă și ce timp frumos are. Să vorbească și Denis, da. Sau să tacă pentru totdeauna și să mergem mai departe. La cum a fost momentul, Denis o să vorbească cu siguranță. Ia să vedem. Mi se pare că v-a dat niște piese cu care voi să vă puteți simți ca peștele în apă. Iar în cazul Ioanei, nu m-am așteptat, deci a fost efectiv ca o găleată, ca o pereche, așa, de dimineață. Pam! Zic, wow! Foarte, foarte tare. Și, na, eu sunt foarte curios cu cine să meargă Tudor. Ai auzit, prietenii tăi? Nu totul este frumos la Vocea României. Și ăsta e un moment pe care eu îl urăsc de la cap la coadă. Deși ieri, în pole position, așa, pentru mine, a fost Alexander. Astăzi, chiar dacă habar n-am ce o să se întâmple în etapa viitoare, că nu am idei, pentru Alexander am foarte multe idei, chiar și pentru Ionuț am multe idei, dar Ioana a fost cea mai bună și merge mai departe. Bravo! Mamă! Bravo! Felicitări! Aplauze pentru Alexander și Ionuț. A fost foarte bună. Ioana a crescut foarte mult și n-am lucrat deloc cu ea. A venit pregătită, i-am spus doar ce-mi doresc. A venit, a cântat și am zis, eu sunt mulțumit.